casa. Ai crescut? Și cui trebuie? Da, m-am gândit ca să o bem la ziua mea. Eu credem că ai să vii cu o geantă plină de portocali. Cine a murit? Tamara Ilici. Dumnezeu să o iert. A găsit-o moartă. Cine a găsit-o? Trașii de copchi, care o mai zădă rău din când în când. Și noi când eram intite, aruncam chietri pe acoperișul ei. Ne ascundeam și așteptam să iasă afară, să râdim de dânsa. Și n-arav să alungi cu chetri și să-ți bați joc de oameni singuri. Asta o pun în frigider. Mănânci, amu? Mai încolo. Domnul profesor, să vă ajutăm? Voi luați și învățați cântecul. Unu vă întreb și vă pun, nu doi, dar unu. Hai, hai, hai! Si. Hai, l-am învățat cântecul și... Da. Mâncare făcea. Singur era. Se dau telefonul? Mai așteptăm vreo 2 ani.
Germania, furtuna Bruno a dus ploi, ninsori, valuri de 10 metri și rafale de vânt de până la 120 de km pe oră. Serviciile de ambulanță au primit mii de apeluri, mai ales în zonele de coastă, în jurul Barcelonei, iar doi oameni și-au pierdut viața. Un bărbat a murit după ce a căzut de la balcon, doborât de vântul puternic, iar un altul s-a necat în timp ce făcea windsurfing în largul insulei Mallorca, în Marea Mediterană. În Franța, trei oameni au fost răniți, 28.000 de locuințe au rămas fără energie electrică. Rețele electrice au fost rupte. Meteorologii susțin că ninsorile și vântul violent vor continua să facă ravagii în aceste regiuni, astfel cei care doresc să efectueze călătorii îndeosebi în țările din vestul Europei. Radu, și te-ai cățărat în copac? Ia hai la mâncare! Dar mama ești? Ești! Nu-i spui! Nu-i spun, nu te. Frunza! Ne! Si e frumoasă, si faci! Hai! Hai! Ești la praznic? Cine să-i fac? Dar cine-a îngropat? Cu Maria. Toți e rău? Azi e mai rău. Ne-am poate... ...tcheptin. Fala ta-n schem, doctoreasa. Dar și așa ți-e rușine de mine? Va da frost. Добрый вечер. Ну, и где больной? Инка, смотрю телевизор. Ага, спасибо. Так вот, почему голова болит. Нужно выключить телевизор. Так, дядь Тюдор. А почему вы такой спокойный? Вы что, думаете, это шутки? Или как? Ладно, ты не скумеешь, батя Феликс. До 30-го раунда. Странно. А мне все говорят, что я ставлю самые больные уколы. Ну вот и все. Какие же вы беззащитные. Так. Это таблетки от температуры. Нужно принимать 3 раза в день. Если это окажется простуда, а не какой там-нибудь вирус, привезенный вашим сыном, от которого у вас, дядь Тудор, нет иммунитета. Ну, это уже, как говорится, на ваш страх и риск. Poți să te acompaniezi la acordeon de fiul. Oh,
Вам сейчас нужен отдых и покой. И никакого телевизора. Выздоравливайте. Если что, звоните. Вот семья с Клина. Рада душ встреч. Что не надо на плаксе мыться. Trebuie să șerpte și unul. Asta și-l mai spurcat. Dar de unde e Lina? Cum a ajuns aici? Din Transnistria. Faci practică la noi. Am mai sunat-o? Lina. Tot mă doare, Lina. Și capul, și chișoarele, tot. Vreau ta? Și unghiile, și părul, tot. Da, ne panicuite, deadea Tudor. Hai, Lina, eu te aștept. Ia și așa priedu. Ne prie? Nu de chiar n-e rău. Я не понимаю. Хи. Давление нормальное. Я знаю, что есть разные заболевания, у которых те же симптомы. Но есть и другие детали, которые помогают ставить правильный диагноз. А тут... И температура, и слабость, и головная боль, и нет аппетита. Это же так просто. А, Селин. Крепко требуется на дух аспитал. Секунду контролю. Простите меня, что я не могу вам ничем помочь. Ну, я же на вас только не имею. Твоя разорвата ищет проблемы, моя сервис. Вот эта вещь, Деласини. Да не пройдет это Деласини. Лина, ну, требуй să-ți faci așa de tare grijă. Ты ești încă tânără. Mai suntem vieți, tot înainte. Nu e vedem problema.
Проблема в том, что если бы это реально было что-то очень сложное, я бы понимала. А так, я знаю, я чувствую, что-то... Я что-то упускаю, что-то очень важное и простое. Ну, ловали. Да нет, у меня сегодня не рабочий день. Lina, tata exagerează, el e ca un copil. Tu crezi că ești atât de naivă încât ai crezut în ceea ce mi-a spus tatăl tău? Aici mai mult de 6 ani nimeni nu a trăit. Mi-a dat acest dom doar la timpul practicii. Ты говоришь, собирал апельсины. Угу. Это правда, что настоящий вкус апельсин можно почувствовать только в первые 5 минут после того, как сорвал их с дерева? Ну. Так ли знал? Ну, требуется ли руб белок? Прям так, и чистить от кожуры. Да. И кушать не трогай руками. Я вообще не понимаю, почему ты вернулся. Там брутума. Спасибо. Пожалуйста. Acolo am întâlnit mulți oameni care spuneau că vor să se întoarcă acasă. Și mama vrea acasă. Și mă, te-ai tebea până mai. Неудачно. Не знаю. Da. Pe acasă. Tata se simte cam rău. Să ne ducem mâine la policlinică să vedem ce are. Azi e duminică, mama. Ești la sună tu și parcă sunteți cu chimii de ei. Noapte bună.
Scoate aerul, da. Știu. M-a instruit Lina. Dede Tudor, Dede Tudor. Hai, nu te temi. Mă tem ca prima dată. Stai-ți mai eu o leacă în mâine. Dar ții minte gânsacul și unul tău? Martin? Da. Da, da. Dar de unde ai luat un nume de ăsta? De pe la Minimax? De Nils Holgersson. Da, da, da. Așa la care zbura cu gârștile în țările calde. Cu rățele. Numai Martin era gânsac. Ții minte cum tătă vară te-ai jucat numai cu dânsul? Îți șezi la râpă. Când am crescut, i-ai pus o funie la gât și umblai cu el, parcă era câine. Eram și mai buni prieteni. Gustos a fost, așa? Am noroc copii când m-am dus la școală. Eram spun vreo 2 de 1. Când te rezi din trânsul, gemați fără mamă sau fără tată. Din nou era așa de că lumea ne va tragă prins și doresc. Mulțumesc. N-ai văzut pe Radul, mame? L-am văzut la crâșma Stanei, unde-și beau boierii banii și ai duci cologanii. Frunzuliță viorea, Crâșmărița îi zicea, măi, Radule, stai, nu mai bea, uite, vine potera, măi, Radu, mamei, Radule, măi. Însă Radu n-asculta și din gura așa zicea, măi, Radu, mamei, Radule, măi. Las-o vină, bat-o crucea, cum vine așa se duce. De la mamă s-a învățat, cu 7 puteri mă bat, Radu, mamei, Radule, măi. De la mamă s-a învățat, cu 7 puteri mă bat, Radu, mamei. Gata, sunt șerbântat. Și Dorin ți-ai pus. Я за вас так переживала, дядь.
Тудор, оказывается, вы просто взрослеете. Alo? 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 Radu, ce faci? Radu s-a dus la fete. Dar tu ce faci? Da, ia că... mănânc tort. 23 de ani. Da. 23 de ani. Eu aveam 23 de ani când s-a născut el. Lasă să că nici nu a ajuns chine acasă, rădută și îmblu pe la fete de-am. Da, o mare. Am visat aseară că eram eu, tu, Radu Mistel și un gânsac și ala lui. Și tu locărei că a intrat cu dânsul în casă. Vrei o filie de tort? Vreau. И что ты собираешься делать дальше? Mă duc la învățat. А на кого? На акушера. Кто сейчас собирается рожать? Так какое желание ты загадал? Когда? Când ai сфлат în лумене. Там uitați în пункт dorință. И что это за глупая привычка кидаться камнями? Вдруг в птицу попадешь?